Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Slitherio. Bine, hai să începem. Și vreau să vă spun că astăzi e primul meu videoclip. Sper să vă placă. Să apăsați butonul de like și să vă abonați. Dacă vă abonați și vă dați like, atunci voi pune parte locuri pe zi. Hai să începem. Dar nu prea am eu internetul bun. Și cred că o să mi se mai blocheze. Adică să merg în lac câteodată. Azi văd cum mi-a făcut acolo. Uite, ați văzut? Așa se întâmplă la Slitherio. Dacă l-ar face și ei mai bun. Uite, vedeți? Cum a murit? N-am avut de reclamă. Te-a băgat un skin nou? Nu. Da, îl dau pe ăsta. Nu știu, încă puncte. Să mergem mai în mijloc. Stai. Ați văzut cum se blochează? Cum? Nu. Hai să jucăm de mai bine. Am intrat pe pagina cealaltă. Pagina asta am făcut de 28 de mii. Dar de mult n-am mai intrat pe pagina asta. Nu vreau să te sparg. M-am spart eu singur. Nu mă joc de mult Slitherio. Dar, degeaba. Vreau să intru în cercul. Dar de multe ori mor. Ei, am intrat odată și l-am omorât. Ce s-a picat? Cum n-am murit? A intrat în mine și n-am murit. Hai, se mai întâmplă ceva genul intră prin tine. Mă aflu aici. Nu mânca nimica. Oricum nu eram chiar așa de mare. Așa. Și de ce? De când am mai jucat Slitherio, și mor mâncare. Mâncare, război. Nu vă sătura de mâncare. Și mam. Ce mâncare frumoasă. Vreau să încolțesc și pe asta. Gata. Mai gros decât el. De vezi cum se vede coada prin mine. Dar oricum o să moară. Am spus. Acum pot să încolțesc cât vreau eu. Că toți sunt proști. Ce mare sunt. Dar oricum am fost și mai mare. Aveam, vă dați seama, 28.000. Wow, cum era să mor acolo. Acum să moară boss. Vreau să mă fac aici mare. Ditai, șarpi. Dacă vă abonați foarte mult, vreau să mă joc și pe calculator. Îmi vine fratele meu. Mort. Nu. Am murit.
What the fuck? Ei, tot mă fac mare înapoi. Mor. Ce s-a întâmplat? Înțeleg nimic. Și vă recomand o aplicație care este foarte bună de filmat. Azi Screen. Foarte bună. Eu cu ea filmez acum, în acest moment. Și mama a murit unul acolo și nu din cauza mea. Nu, ai mâncat. Bine că ai venit tu acolo. Doamne. Bine, hai. Mor, mi-a ieșit faza. Iuhu. O să-l omorăm și pe ăsta. Cred că o să-l încolcim chiar dacă suntem mici. Că putem să-l încolcim când este șor. Cum mă Cum se poate așa ceva? Eu vă dă seama. Și mort. Vreau să mor pe asta mare. Vedeți cum l-am încolocit? Ce mi-e frumos. Nu! Da, mai pun și reclame. Hai să mă joc online. Offline online. Cel de pe primul loc are 14.000. Ma, ce mare e! Dită șoarpele. Și... Cum am trecut prin el? Doamne, lasă mă mor. E turc asta, sigur. Vezi cum s-a lăguit. De ce? Dar cred că oricum o să moară. E prea mare. O să e ultima dată pentru că online. Vedeți cum se lăguiește. De ce? O să mor. Intru în ăsta. Intră. Și am internet full, cred că. Nu, am 2 liniuțe de asta. Dar... Fără internet. Și se controlează și mai bine. Și nu ți se blochează deloc. Ce îmi pare multă viteză. Ora să mă omor pe mine singur. Cum am murit? De ce?